Salutare, prieteni! Astăzi vom altoi un trandafir. Avem un trandafir roz în care vom pune încă două culori în el. Vom începe cu acesta galben. De aici ne vom alege un lăstar să fie cât de cât gros de cum avem noi partea altă. Acesta e lăstarul alb. Îl vom lăsa la două noduri. Aici avem unul. De unde va pleca lăstarul și aici avem unul. Și acesta galben la fel o să fie, aici e un lăstar și aici este încă un lăstar. Îl vom tăia și pe acesta de la al doilea lăstar. Acesta o să fie trandafirul, portaltoiul care vom altoi în el și va rămâne și culoarea asta și vom mai altoi noi încă două culori. După ce le-am tăiat mărăcinii după ei, le căutăm un loc să venim cu ei cât mai jos, cât mai aproape de pământ. Acum îi facem prima tăietură. Îl vom tăia pe două părți, încercăm să-l facem cât mai subțire. Se vede că este subțire. Și îl vom fixa să fie bine coaja pe coaje. Să fie lipit bine. Și în partea întâi este la fel. O să scoatem puțin bidonul. Și vom da cu bandă, că banda să ține lipite mai bine și nu dă voie la aer să treacă printre, să intre aerul. Și al doilea, o să îl punem pe la distanța de asta,
undeva între ei să aibă un 8-10 cm. Ca după ce se prind, lăsăm și culoarea care este pe portaltoiul nostru și vom avea 3 culori. Vom tăia undeva la un 30-40 de centimetri din pământ în sus ca să ne prindă toate culorile. Tăiem cam 3 centimetri așa să intre în el, cam 3 centimetri. Se vede foarte bine. Ia uite așa bine se face. Tăiat bine. Ia uite ce frumos vine lipit unul de altul. Încercăm să-i băgăm și printre altoi și printre portaltoi să fie izolat bine. Vom pune și în vârf. Și îl vom tăia și pe acesta de aici, să nu rămâie cât este de mare. Să nu trag atâta sevă din el. De aici o să plece lăstar și o să-mi floare, de aici o să plece lăstar și o să-mi floare. Are de unde să plece din el, nu e problemă, numai că e mai scurt ca să nu tragă sevă multă, să meargă și lăstarii care îi punem. Cam atâta cu altoiul nostru. Dacă vă place ceea ce facem, abonați-vă, lăsați-ne și nouă un like la vizualizare, apăsați clopoțelul. Sănătate!